niște masaje de drenaj limfatic a zonei de torace, da? Deci vom începe prin a stimula zona aceasta prin mișcări de stretching, clasicele mișcări de stretching, apăsat palmă în palmă, trebuie să simțiți tensiune, da? Trebuie să activăm musculatura mare din sân, care va ajuta la drenajul limfatic. După ce am făcut câteva secunde de mișcări de stretching, ia uite ce mi se întâmplă mie în acest stretching, trecem la masajul propriu-zis. Nu o să sărim direct pe sân, ci mergem de-a lungul stațiilor limfatice care se află pe lungimea claviculei, deci mișcări apăsate și circulare de masaj, apoi trecem la niște mișcări de pulsare pe care le vom face în axilă, 10-12 mișcări de pulsare și astea au fost o pregătire, un priming de câteva secunde. Putem trece apoi propriu-zis pe sân. Atenție mare, este contraintuitiv să masăm sânul în sensul mulgerii animalelor mari de fermă, da? Deci, la femeie, masajul sânului se face dinspre mamelon și areolă către cutia toracică, da? Pentru că vrem să trimitem în această circulație de limfatică lichidul de edem, care umflă țesutul de sub piele și comprimă în mod nesănătos glanda mamară producătoare de lapte, care se află în centrul sânului, da? Deci, vom masa cu arii mari de contact, cu podul, cu muchia palmei, da? Sânul, adică dinspre mamelon și areolă către cutia toracică, în mișcări ample, largi, da? Imaginați-vă că vă jucați în nisip și vreți să faceți, nu știu, un desen în nisip, da? Bun. Punem Iarăși, multă presiune sau punem... nu facem nici foarte superficial, adică să nu fie așa. Nu e o mângâiere. E o mângâiere. Este atâta presiune cât să o simțim, dar să nu ne doară. Da? Niciodată nu vom merge cu vârfurile și buricele degetelor în carnea sânului. Da? Pentru că vom face microleziuni, vânătăi și doar vom mări gradul de inflamație din sân, da? Și va duce doar la o angajare și mai dureroasă. Iarăși putem lua sânul între două palme și facem mișcările acestea de masaj. Gimnastica sânului este foarte valoros pentru a da drumul, în procesul de a da drumul laptelui. Pornim de la linia mediană, de la centru, prindem sânul cu ambele mâini și facem așa: centru, sus, centru, jos, centru, stânga, centru, dreapta. Gimnastica sânului. Iarăși o mișcare foarte prețioasă, cât ne lasă cezariana sau dacă avem tăieturi de epiziotomie, ne așezăm comod la marginea patului sau a scaunului, ne lăsăm un pic în față și încercăm să scuturăm sânul. Deci shake, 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 așa. Mișcarea asta de shake, dar shake, cumva shake. cu mâna? Cu ambele mâini, dar ne lăsăm sânul practic în greutatea lui să se lase în jos. Shake, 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 shake. E o mișcare care iarăși eliberează laptele. Și faza finală care va încununa aceste eforturi de masaj, despre care nu v-aș recomanda să dureze mai mult de câteva zeci de secunde și să vă intre așa într-un reflex, într-un pilot automat. Nu trebuie să fie foarte gândite, trebuie să fie intuitive, da? Încercați mulgerea manuală a sânului. Niciodată nu o să curgă lapte când apăsați pe mamelon, pe sfârg, da? Va curge lapte atunci când veți lua sânul între o mână sau două, da? Vreau să simțiți granulația sânului, țesutul mamar, da? Luați sânul, îl fixați pe cutia toracică, apăsați în spate, comprimați sânul de coastă și apoi apăsați ca o pensă, așa, da? Apropiați degetele. Deci asta este mișcarea care va da drumul picăturii de lapte. Și după aceea atașați copilul la sân sau puneți pompa ca și cum ați fi desecat sânul, da? Și înainte să îți dau ție cuvântul de încheiere, o să vă mai spun că este o intervenție foarte prețioasă, să stați așa lăsate pe spate, ca și cum v-ați odihni
pe un șezlong să vă ajute și gravitația și să vă apăsați pe sâni cu degetele 2 și 3, astfel încât să modelați mamelonul, da? Veți vedea că în primele ore și zile ale alăptării va rămâne urmă, se cheamă godeu, da? O să vă intre degetul în piele, acolo este un edem care îngreunează atașarea copilului la sân. Prin această mișcare simplă, în care pur și simplu vă apăsați degetele de o parte și de alta a mamelonului, trimiteți în circulație acel lichid de edem și faceți areola, pielea colorată a sânului, mai ușor de prins de gura copilului, da?